Să iar nesimnează. Hai, bă, gura, mă, nenorocit. Eram sigur că... Fac! Eram sigur că iar ne filmează dacă n-au zis, tac? Începe ultimul ăla. Bă! Nu s-a băgat să-mi spăr de cauciuc. Încet! Ia! Eu! Stai că greși arma, bă! Hai, mă! A, cu topor! Ia la fugă! Și că am luat! Ce oară! A, Doamne! Gata, mă, oprește-te și tu, gata.